Cine? Dumnezeule, găsi de ele, mă. Care erau șanse, frate. Zi. Rafa a mort. Așa. A venit, uite, și pe prietena mea și pe prietenul meu unde... aici. Rafael Boss. Easy, frate. Da. Bă, dar cred că nu m-am noroc să-mi pice mărdă și șerif, că efectiv îmi pică în mărdă și șerif înainte să fac videoclipul ăsta. Scuze că n-am filmat nimic, nu. Am mai filmat că ieri că am avut niște probleme tehnice. Vede. Acum. Ce pică. Bă, nici măcar. Așa, bă, prieteni, vreau să vă zic că dacă vreți să mă găsiți pe Roblox, mă găsiți numele aici, ușor, Alex44 sau ALSX1204. Șerif! Hai că sunt cel mai bun. E fai. Mă, sper să nu fie cineva murder, cum ar fi... Bro, te rog să fie ea murderul. Sau să nu fie ea. Sau un gen, că da, poate, nu știu. Sper Dumnezeu. Că n-aș vrea să-mi omor prieteni, frate. Ce face nubul ăsta? Nu știu cine e. Vezi că ăsta e. Și dacă era asta, îmi trăgeam în cap. Băi, nu știu. Oh, fuck. Oh, fuck, please, no. Bă, nu știu. Dai-ți mă, care sează. Știți că ea e. Bă, ea e. Bă, ea e, că n-are cum. Nu știu cine e, mă, frate. Nu știu cine muri și cine nu muri. Aia e problema. Bă, zic cine muri și cine... Bă, mărdărule. Bă, frate, care erau șansele să vină mărdărul tocmai acolo? Șanse de 0. Da, este cum zis, cum cheamă?
Da, înțeleg. Deci, care erau șansele, fratele meu? A, și dacă vreți să vă uitați pe canalul de YouTube al prietenului meu, îl cheamă David Vinuta Andrei. Bă. Nu știu, nu înțeleg, dar hai să mergem să votăm. Șanse de 1% să... Na, să știu eu ce. Inocent. Păi. Am șanse de mort. Sper să găsești pistolul, că pe harta asta chiar e bun pistolul. Fugi! Adios, frates! Adios, amigos! O, că mă duc eu în... Rafa! Deci eu acum vreau să-l omoară pe Rafa. Omoară pe Rafa. Rafa! Rafa! Bă. Bă, ăsta e prost. Bă. Fugi! Fugi! Doar fugi! Fugi că știu cine e! Fugi! Idis. My idiot. Idiot. Al camper, Vasmina. Camperul suprem. Ce camper? Camper, fratele meu. What the... Bă, ce prost! Mamă, ce tactică face Vasmina! Asta știam și eu, asta o fac și eu la fel. Capcana, da. Tactică chiar atât de prost. Scuze. Ta-na-na-na, scuze. Ta-na-na-na-na. Ta-na-na-na-na-na. Ce zice ăla că nu înțeleg? Nu contează. Murdăr! Să moară Ciprilan, să moară Ciprilan, tam, para, pam, pam, para, pam. Și ceva. Tac, pa. Hop, poc. Nu te cred! Care erau șansele, frate? Trep. Bă, șanse de 0,0%. Se prins-o praierul. Se prins-o praiera. Fuck. Bă, ce opri săi! Critical hit. Mamă. Ia-l. I'm a sausage. Da. Nu prea. Știu cine ar putea fi. Easy. Ha!
Chiar crede că nu-mi dau seama. Stai puțin că cred că mai e cineva acolo. Da, nu știu. Camper, man. Nici măcar îmi stau ca camper. Prieteni. Camper. Demon. Ti. Taram bam. Chiar crede că nu o văd. Pitică deagă, bum. Easy, frate, easy. Ai șanse. Easy. Nu, eu nu stau, frate. Easy. Da, pam. Pam. Cine crede că mă bate n-are șanse cu mine, frate. Eu sunt cel mai bun criminal. Sunt cel mai bun șerif și criminal. Tam. Sunt cel mai bun criminal. Sunt cel mai bun criminal. Sunt cel mai bun criminal. Sunt cel mai bun șerif criminal. Și ce face E? Nu știu ce E, ce vă frere E. N-am ce să zic, vreau să povestesc. Da-na-na, de per. E prea ușor, frate, să faci timp cu prieteni. Când ai prieteni, nu îi omori. Pentru că, dacă te joci cu un prieten, dacă îl omori, nu mai se supără pe tine, nu mai vrea să fie prieten cu tine, multe chestii. Doar că dacă îl omori, dacă nu îl omori și faci timp cu el, o să se bucure. Aia e logica. Mi s-a mai întâmplat asta de urmat de jur cu mulți prieteni. Și din cauza aceasta, nu mai sunt prieten cu mine. Adică ne-am certat pentru o lună, după aia nu ai dat. Mai suntem prieteni, da, ce crezi că nu mai suntem? Asta mi s-a întâmplat de o grămadă de ori. Dar nu mai știu ce să mai cred. Nici nu mai vreau. Dar e prea easy, frate, să-i bați pe ăștia. Frate. Eu nu-mi omor prieteni, că românii orice. Fuck. Please, no. Rafaele! Fugi! Fugi, Rafaele! Fugi. Fugi, Rafaele! Easy, frate. Chiar dacă ne omoară toți românii, nu se știe când vrea să ne omoare. Decât să ne omoare, da, să crezi. Eu nu mă cred în oameni, nu. Eu mă încred doar în prieteni. Da. Deci, stai că caut eu pe... Eu nu știu ce să zic. Nu știu, bă, prieten, dar... Să mă încred în Vasmina sau nu? Nu m-aș încrede, dar... Dacă toți suntem prieteni, ce nu? Nu știu dacă am...
Eu nu știu ce să fac. Stai că nu înțeleg ce zic, mă știu. Haha, auzi pe Rafa. Aia zice că suntem prieteni și na, nu cred că sunt prietenii. Bă, dar nu mai știu care e Rafael acum, frate. Rafael? Dar nu știu care e Rafael, că arată doi la fel. Decât în cap. Easy. Easy, frate. Cine n-ai văzut să nu mă omoare? Șanse 0%. Băi, prieteni, dacă tot suntem la pe aici, pe la jumătatea asta, eu zic să încheiem episodul. Eu am fost Alex, pa și pa!